oameni buni, de alături de Sebiț, ideea și de spații. Nu știu dacă îl vedeți, pentru că nu știu exact ce filmez, dar o să facem bar un las. Ce facem? Ce facem astăzi? Spune-ne. Doar 1% din oameni pot face asta. Adică din că noi suntem aia. Oricum, noi suntem cei 1%. Asta nu i-am spus toți. Păi ideea e că sunt foarte multe chestii viață pe care mulți oameni nu pot să le facă. Spre exemplu, uite, voi puteți să faceți asta oamenii de acasă. Ce? Asta ce, mă? Tu poți, tu? Eu nu pot. Nu, uite, tu nu poți. Băi, jur! Cum se numește asta? A. Faci. Bă! Bă, spazi, tu faci asta, uite-te la mine. Ia, arată-mi. Ce, mă? Nu știu cum, fă-mi degetul cum ți-l faci tu. Bă, amândouă! Dacă zic stop că mă doare, arată-mi cum și încerc eu. Degetul ăsta, uh-huh, trebuie să-l întorci așa în jos. Da! Așa, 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 mai tare, mai tare, mai tare, mai tare, mai tare, mai tare. Da! Mai tare. Mă, trage-l, trage-l, fă-l! Fă-l! Fă-l că merge! Aaaa! Adevărat că mă... Adevărat! Aaaa! Te poți dati clipa până asta. Stai, stai, nu, încerc asta. Nu pe asta le-am pregătit, eu aveam altele de pe internet, gen. Stai, că mai poți să fac ceva, un șarpe. Mamă, ce ciudat e băiatul ăsta. Așa e combinatul. Ne-am făcut șarpe la voi și ai făcut asta. Mamă, de ce nu te joci cu băiatul vecinilor? Băiatul vecinilor. Poți mi-ating limba cu nasul. Poate că poți să împinge limba cu nasul. Nasul cu limba. Da. Da. Așa e. Păi da, ți-a atinge acolo un pic, am văzut că ți-a atinge aici. Aaa, ia uite mă, nu se mai pune. Tu poți? Dar nu se atinge, tu poți, mă? Ia încearcă. Da, asta da, pot și eu. Hei! Caracir, nu mai zate, îți întreabă fata, cu ce te ocupi? E mai complicat, nu ai pretin. Sau sau, dar de unul ăsta sunt sclav lui Gami. Păi și tu ce poți faci? Exact, ce faci? Ia să pot asta, dar pot să fac foarte multe chestii. Pot să fac roata. Tu poți să faci roata? Nu! Tu poți să faci roata? Eu am făcut ginoasică de aia. Da, dar Robi nu pare genul care poate. O face mult mai bine decât te-ai așteptat să fac. Nu vrei să faci tu primul, să zicem mai bun la final, adică eu. Robi știe să-l dansezi breakdance. Bă, dar uite ce avânt ce-a luat ăsta, ai văzut cum a făcut-o el? Bă, era să dai cu călcâiul în cameră. Uite pe mine, filmează-mă mai de-acolo, așa. Bine! Bine, nu! Băi, de aici v-am pregătit niște chestii de pe internet, gen nu talentele astea pe care știm noi deja că putem să le facem. Așa că o să intrăm aici și avem așa. Tu poți să-ți ridici o singură sprânceană? Da. Ia. Yeah. Tu poți? Da, cred că toți putem. Pot și eu, dar nu vreau să încerc. Uite. Bă, acum nu pot. Bă, da, pot. Nu pot. Bă, pot. Pot, da? Poți. Ok. Ia, mă, fără. Bă, folosim puțin timid. Nu? Bă, zi, mă, bă. Bă, dacă eu înainte le-am încercat să văd dacă pot. Ai văzut? Sunt unii care pot să facă așa cu ele, gen, știi? Nu. Nu, n-aveți. Să ridice degetul inelar, la modul că uite, punem... Cum are domnul? Care e inelarul? Bă, ăsta e mijlociu. Da, stai așa și a, trebuie nu, să... Nu, invers. A, da, mă, da. Trebuie să ridicați degetul ăsta. Încercați. Am reușit, am reușit. Eu am reușit. Păi da, mă, dar ridici și pe ăsta mic. Nu, ba nu, stai că eu nu mai știu. E paralizat al meu. Uite, pot să-l și mie. Deci ăsta pot, ăsta pot, ăla mic pot, dar ăsta... Eu nu pot. Pot. Eu pot. Bă, tu poți, mă? Da, le-ai ridicat pe toate. Wow! Să vă ține respirația, dar câte minute? Noi am făcut test, am făcut eu 40 de secunde. Da, și eu și 2 minute și ceva. Eu cred că pot vreo 40 de minute așa. Nu să facem asta cu respirația, că nu vrem să murim pe bloc. Dar, și că poți să-ți rotești capul 180 de grade. Hai să bine, încearcă tu primul. Se referă nu așa. Așa, ne referă așa. Păi bă, alea sunt 70 de grade, ce faci tu acolo? Bă, 180 e cum e capul tău drept, ăla e invers. Poți? Da. Bă! Bă, atâta... Bufniță! Eu dacă mă întind jos nu văd picioarele de burtă. Mă rog, nu mai spunem. Să țină ochii deschiși atunci când strănută. Asta nu-i voie, că țin ochii afară. Bă, tu voi de ce n-ați râs? Eu l-am așecat. Asta, asta nu-i voie, că țin ochii afară. Bă, la școală aveam pere și veneau copiii la mine și mi-arătau și mi-era frică. Și că oamenii nu pot să-și atingă cotul cu limba. Tu poți? Nu. Nu prea. Tu poți? Ai tu aproape n-ai limbă, vere. Ce să mai încerci tu? Nu am cu
posibil. Ține un pic. Da, e imposibil, mă. Rupe, morte, rupe, rupe, da, trage, bă, gama, trage. Vrei să te ajut eu? Să-ți împing de cot? Da, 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 da. Sau să-ți trag de limba. Vreau să-ți împing de cot, vreau să-mi tragi de limba. Ia, fie, da. Îl împinge de la limba. Mai tare, mă, n-ai curaj. Nu vreau mai tare, că muri. Da, ok, nu putem să ne ligem coatele. O să scrieți câte chestii din asta puteți voi să faceți, că noi aparent suntem antitalente, suntem... Să se gândile singuri. Să ne gândim singuri, băi, eu mă gândim rău de tot. Da, asta n-are nicio emoție, tu te gândi. Eu nu-s cât de lasă deloc. Bă, să se gândim. Vezi că ai dat de trage. Bă, eu mă gândim rău, nu! Lasă-mă! Dacă mă gândi la cineva, eu mă piși pe mine de râs. Vreți să încercăm? Criminal poate să fac asta ca să scape de poliție. Nu pot. Am văzut că trebuie să le lovești așa tare. Deci poate rup. Da, că rup. Da, Sebi. Bă, gata, mă, ajutați-mă, că este... Asta vreau să râdă oamenii. Ce report așa de și tu stai așa și te uiți picior peste picior. Nu mă mai gândeam. Am găsit pe TikTok un d-asta ce că doar fetele pot să-l facă. Avem scaunul ăsta, da? Picioarele acolo. Fii atent, așa, încă un pas în spate. Și acum du-l pe ăsta lângă ăsta. Acum pune-te cu capul în perete. Și acum îți pun scaunul aici. Nu mă, nu, ridică-l la piept scaunul. Și mai sus, mai sus. A, pot, ia, ia, îndreaptă-te. Tu ești femeie, nu. Nu, nu cred că stăteai bine, nu cred că stăteai bine. Da, îți dă-i în bec. Bun. Ridică-l. Bă, lipește-l de piept, mă. Bă! Să n-ajunge la perete. Bravo, ai stins becul. De jos, lipește-l de piept. Hai. Poți, a? Poți, a? Doi pași. Și ăsta aici. Picioarele unul lângă altul. Și acum mă las așa. Uite, s-o lăsa mai bine. Bă, dar țineți picioarele drepte. Sunt drepte. Nu-s drepte. Că okay, ele jos. Nu pot. Și să ridic pe ăsta. Și n-am cum. Da, da, e să mă rog capul mai jos decât fundul. Se chinui. Stai. Bă, cum am făcut roșu la față și prosim tot sângele. Am obiectit, nu pot. Nu cred că ajungi la perete. Ia scaunul de fungen, puțin pune-l la piept și acum ridică-te. A prins becul. Bă, ca poate, mă. Bă, de ce sunt singurul care nu pot? Eu sunt bărbatul. Nu mă aud bărbat aici. Vorba că tu ești mai înalt de aia. Știi că femeile sunt mai scunde, de obicei bărbații sunt mai înalt. Ce aia mai înalt nu pot. Aaa, și are sens oarecum că eu sunt cel mai înalt. E că cumva trebuie să te pui jos fără să-ți folosești mâinile. Și pasta cred că pot să fac. Asta e. De pus jos e ușor. A de ridicat, fără să-ți folosești mâinile, n-ai cum. Cum nu? Logic. Nu pot. Stai că... Bă, la tine cred că și kilogramele. Cumva am făcut-o. Bă, cred că asta se pune la ce metodă găsești să o faci. Mamă, te-ai pus mai frumos. Să faci așa. Păi da, așa am făcut și eu. Nu știu. Ia. Da, noi n-am făcut corect. Eu ce ușor s-a pus ea. Păi da, mă, da. Da, acum ai jumate din înălțime și acum ești tu. Da, cu capul de covor. Da, și asta ajung chiar... Da, ok, încercăm să facem și asta. Și trebuie să stăm așa în poziție de capră. Ce e aia? Eu nu știu, dar asta e de aia. Vreți-vă toți așa, cum ai spus, ce de... Ce de așa, de... Nu! Bă, așa ai zis. Nu, de capră, nu doghi stai. Da, nu. Bun, deci, trebuie să stăm așa și cu mâinile așa. Așa și cu mâinile. Bă, dar pe mine mă împăcă și eu. Mamă, ce... La 3. 1, 2, 3. Dacă îmi sunt și tine. Dacă mai vreau, că nu vede că am căzut. Deci mâinile sub bărbie, da? Da. Și la 3. 1, 2, 3. Hai, hai, mai fi. Wow. Mamă, ce mă rup, ești prost, nu mă așteptam. Mai puteți faceți asta? Eu pot să fac asta. Eu nu pot. Asta pot și eu.
Bă, nu, pot cu degetul mijlociu doar. Ca la ce? Nu mai talent. Bă, nu mai înțeleg, da, pe bune, ca la ce numai talent aici în vlogul ăsta. Oameni buni, dacă v-a plăcut, nu uitați, vă abonați. Zap, butonașul de like. Am zobit, se fix ideea. Spazi, ne auzim data viitoare. Ciao. Bye.